Că mai cu cine te-ai jucat dacă ți-i în brațe așa? Asta, ușor. Unde? Unde? Și tu, că te cam să vedem și ăsta. Nu te mergești pe teren. Uite, terenul e ocupat ea. E prea micuță. David, uite, poate e prea micuță. Hai, dă-i cu la mașină, hai la volan. Dă-i. Hai, dă-i și tu la mine. Dă-i la mine. L-ați pozat? Filmez! Filmez, nu fac poze, e ok? Nu, nu deranjează, e bine. Vin de mine. Hai, uite, vezi cum zicea? Vin de mine. Hai, mine. Opa, bravo! Hai, dă-tu. Hai, puiul, că uite, se dau copiii pe topogan. Hai, Stefan. Hai la mine, să-ți dau cu mingea. Vine acolo la copii, da. bravo! Hai, Tudor. Hei, Tudor. Nu că te-ai nejucăm, nu! Hai, bagă aici! Vrei pe asta, nu te Hai cu primul. Așa. Hai la fete acolo. Hai la fete. Nora, nu mai uite-le. De ce să merg acolo? Așa te joci frumos acolo cu copilul. Ștefan! Hai, du-te și faci. Nu e nicio problemă. Du-te și de acum. Faci așa cum îmi făceai. Faci așa și pe mine mă pui așa. Hai pe aici. Hai, mergem la rătuște, Ștefan? Hai, ai grijă, da? Ai grijă. Acolo sunt rațele, da. Hai să vedem ce fac rațele. Acolo. Acolo, da. Haide. Ia-o înainte. Hai, lasă acum. Hai că te ajut eu. De mâini, stai că te ajut eu. De mâini, hai. Hai sus. Hai, agață-te. Așa, și rămâi atârnat. Stai așa, așa, hai. Balansează-te. Bravo, mai muțică. Uite, măiuțică. Picutule, grijă că vin cu picioruși. Ana, este așa, mami, că filmează picioruși. Dar nu contează, nu filmez doar pe el. Filmez tot. Păi Păi da. Dacă nu are rezolvăm aici,
Eu unde ia? Să mergem să ne interesăm acolo la Dan. Ce faci, domnule? Facem o tură? Amândoi? La mic. Hai că mă duc să fac un... Au, spune eu, că fac un... Hai, puiu, mergem să vedem ce fac ratele? Tati, dă-mă jos. Mami, dă-mă jos. Rămâneți aici să vin. Că nu vreau să fac prin găurile astea. Cum vreți voi? Eu rămân. Păi eu o să... Eu o să vrea și eu, normal. Trebuie să le dăm să mănânce mult la 12 și pe urmă. După aceea să venim. Mai mergem acolo?